Astăzi vă prezentăm noile noastre pile electrice, două modele exclusive la Max Professional, Olymp și modelul Turbo. Modelul Olymp, această pilă electrică, are o putere de 80 de W, iar mandrina are 38.000 de rotații pe minut, în timp ce pila electrică Turbo are o putere de 70 de W și mandrina are 35.000 de rotații pe minut. Ambele modele au ecrane digitale de afișare a vitezei, unde puteți controla chiar dumneavoastră viteza de rotație a mandrinei. Au absolut toate opțiunile incluse, începând de la regulatorul de intensitate, ecran digital de afișare, butonul de comutare înainte, înapoi și butonul de comutare mână-picior. De asemenea, avem și un suport pentru mandrină și pedală. Ambele vin incluse și cu câte o pedală pentru a lucra în regimul picior. Pila electrică Turbo mai vine și cu un container special pentru depozitarea biturilor. Ambele modele sunt modele de ultima generație care nu vibrează, nu produc mult zgomot și nu se supraîncălzesc.